Bărbatul stropește antiseptic pe stânca de sub el, sperând ca trupul de pe peretele muntelui să nu fie devorat de păsările de pradă. Dar, în clipa următoare, un vultur, neînfricat de moarte, zboară direct spre cadavru. Cu ciocul său, pasărea îi dă o mușcătură băiatului, iar acest gest îl trezește brusc. Băiatul, revenindu-și în simțiri, strigă numele tatălui său, dar nu primește niciun răspuns. Îl cuprinde frica, dar acum singura sa grijă este cum să coboare de pe stâncă. Își prinde mâinile de o crăpătură și încearcă să-și găsească sprijin pentru picioare, dar din neatenție calcă în gol. Astfel, ajunge să atârne de stâncă, fără posibilitatea de a urca sau coborî. În plus, cerul se întunecă, iar o ploaie torențială începe să cadă. Băiatul își dă seama că aceasta este ultima sa șansă. Privește în jos, spre valea umplută de apă din cauza ploilor și, fără alte opțiuni, își dă drumul. Din fericire, apa îl salvează. Însă, când își privește piciorul, își dă seama că osul rupt a provocat necroză. Fără ezitare, își prinde piciorul într-o crăpătură de stâncă și, cu un singur impuls, își aliniază osul la loc. Când în cele din urmă ajunge în vârful stâncii, vede piatra funerară pe care tatăl său i-a ridicat-o. Atunci înțelege, tribul l-a abandonat. Ce ar trebui să facă în continuare?